Stimați colegi deputați, stimate domnule ministru al finanțelor, în 2021, când s-a aprobat bugetul pentru anul 2022 de la această tribună, noi am preîntâmpinat, de fapt, și majoritatea parlamentară despre faptul că țara merge într-o incertitudine totală, în condițiile în care ministrul economiei de atunci propunea o inflație de 6%, BNM publicase în același timp o inflație nu mai mică de 15%. Nu, cu ce s-a terminat toate lucrurile astea, cunoașteți cu toții și cred că fiecare din dumneavoastră ați simțit acest lucru. Mai mult ca atât, noi am solicitat că în cazul în care nu puteți face lucruri bune pentru cetățeni, am rugat ca măcar să nu le faceți mai rău. Ce s-a întâmplat până la urmă? Cu părere de rău am avut o inflație de peste 34%, și asta anume este datorată efectului managementului defectuos, neprofesionist și necapabil al guvernului de a ține situația sub control în țară. Mai mult ca atât, vedem că până astăzi inflația promisă de 6% și ministrul economiei nu-i nici unul, nu-i nici alta. Cu părere de rău sau cu părere de bine, poate, pentru cetățeni. Deci, noi am preferat și am solicitat majorității parlamentare guvernului că în loc de declarații populiste și promisiuni goale, mai bine să lăsați să vorbească lucrurile în spatele dumneavoastră. Ce ține de buget? Bugetul de stat, deci prezentat în prima lectură cu sale 3 cifre, are o singură întrebare pentru noi destul de periculoasă, de fapt, pentru viitorul acestei țări. Și aici eu să mă refer la deficitul bugetar, care în totalmente este acoperit din surse împrumutate. Apropo, în anul 2022, datoria externă a statului a atins suma record de 101 miliarde lei. Și doar în 2022 ați preluat 19 miliarde de lei și nu știe cine va întoarce acești bani, pentru că acești bani vor fi întorși de strănepoții noștri. Deci, dacă e să vă dăm un sfat așa mai constructiv, domnule ministru al finanțelor, eu vă rog mult să atrageți atenție la sursa de venituri a bugetului de stat și o să observați că 87,7% completările bugetare sunt din impozite și taxe. Iată anume de aceasta dumneavoastră trebuie să investiți acolo de unde vin sursele bugetare, adică în parcuri industriale, în întreprinderi multifuncționale industriale, dacă vreți, în procesarea producției agricole. Deci acolo vom avea plus valoare, plus produs, plus valoare bugetară până la urmă, plus venituri bugetare și atunci va fi foarte bine pentru cetățeni, pentru că vom avea ce împărți și cu ce îi ajuta, dar nu din surse împrumutate, care nu se știe cine le va întoarce. Și apropo ce înseamnă 15,7% inflație pentru anul 2023, eu vreau și pentru majoritatea parlamentară ca să fie clar. Deci anul ăsta am avut 34,5%, anul viitor vom avea plus 15 față de anul acesta. Deci în total față de 2020, 21, vom avea plus 50% inflație per total. Așa că vă rog mult să atrageți atenție la acest subiect. Și încă o întrebare foarte importantă, dacă în 2022, la începutul anului, taxa pe valoare adăugată pe care a planificat-o Ministerul de Finanțe că va fi încasată, a fost stabilită de 26 de miliarde de lei. În septembrie s-a venit cu rectificări de 29 de miliarde de lei și ceva, adică 3,5 miliarde plus. Noi înțelegem cu toții că asta e datorită inflației, datorită creșterii prețurilor, datorită acelor majorări de prețuri. Și această TVA a fost strâns din buzunarul fiecărui cetățean, de la serviciile comunale, de la plata energiei electrice, de la plata produselor alimentare și așa mai departe, pentru toate necesitățile. Apoi, iată aici, atrageți-mă atenție, fraților, în 2023, Ministerul de Finanțe a planificat plus 4 miliarde, adică deodată 34 de miliarde. Păi cum vreți să ne spuneți că inflația va fi 15%? Înseamnă că inflația va fi nu mai puțin decât anul 2022. Și vreau ca să atrageți atenție la acest subiect. Este foarte important. Și cetățenii care, într-un fel, v-ar lăuda că le dați compensații, trebuie să înțeleagă că anul viitor va fi un an de asemenea al compensațiilor. Vom avea împrumuturile cele de care contează Ministerul de Finanțe? Nu știu, e greu de spus, dar la infinit bani nu o să ne dea nimeni, pur și simplu pentru a-i consuma pentru gafele guvernului pe care le face. Asta este
ceea ce am vrut să vă aduc la cunoștință și, domnule ministru, vă rog mult, fiți mai precaut și ce ține totuși de creșterea valorii TVA ca sursă de venit pentru anul 2023, pentru că este o întrebare destul de interesantă și cred că ar trebui să fie și un răspuns constructiv. Mulțumim. Noi nu vom vota acest buget. Pentru lectura a doua avem mai multe amendamente, le vom prezenta. Nu o să votați? E Deci, extraordinar. gafele dumneavoastră nu putem să le susținem.